Bine m-am găsit la episodul 2 din Minecraft modat. Cred că am tot observat mesaje la e-mail. Am tot observat mesaje în e-mail și prin toate alea. Deci aici trebuie să fie ceva de... Tot face să apară. Ia dă-te mă, armăsarule, dacă nu vrei să te omor. Deci aici, știu sigur. Deveniți tot și ziua și noaptea. Nu știm niciodată ce pericole ne așteaptă. Mai trebuie să fie peșteră ceva. Chiar nu are cum să nu se spune de așa din senin. Deci n-au fierărie. Deci vreți că-i dă deja? Dormim. Na. Dormim. Dormim. E chestia asta ce conține? Water chest. E bun și asta. Să mor eu că pe toate asta doar pentru un cover. Da, vreau să și nu înțelegem noi închid. Asta e. Că să le distrug. Cel puțin așa să cred. Bă. Ia. Nu, în loc aici. Ia. Da, știu. Episodul ăsta minăm. Pe peaceful, că n-avem nimic. Totuși vreau să facem niște pregătiri de mină și după aia vă las un mic speed up. Lăsăm asta aici. Mai băgăm totul aici. Hai să luăm și pe asta cu noi. Băi, piscul nu trebuie mâncare. De ce ne trebuie? Și un lemn. Și ne trebuie și puțină piatră. Lemn. Dacă aș fi avut bet, asta o să pun eu în următoarele video, în modul ăsta. Să luăm puțină mâncare. Deci dacă avem un singur, deci logica Minecraft-ului, deci dacă ai un singur morcov, poți să-ți faci tita mai fermă de miliarde.
Îmi cer scuze, urcăm la etaj. Și scuipăm. Puh! Până mergem jos. Luăm niște piatră de aici. Ude de lemn nu le-ar strica. Chiar nu le strică. Iar aici. De ce făceam mai mult plus? Bun, ce șmecher arată camera. Bun. Bun, hai. O să mă îndepărtez puțin de microfon. Să-l țin. Asta sunteți mai la audio. Mă aud bine și așa? Hai că mă aud bine. Cred. Flint X Head. Răsaip. Bră. Da. Deci modul ăsta nu o să-l înțeleg niciodată. Dacă mi-ar și ești Inker Construct. Știu doar că dacă apăsăm că nu mai merge să scriu că de la crafting pe jos. Nu, deci tu o să umblăm tot statul. Iar acum villagerii din seara avem puțină treabă. Ta. 3. Că mai 12. The fuck? Ia, hai să vedem noi. Stai să țin microfonul. La o mică pauză, stau să țin să văd. Ce apăsăm eu pauză? Da. La o mică pauză până când e gata. Hai că am făcut pregătirile, mi-am luat o noapte, ce n-ai... Minus... Ce n-ai? Ce n-ai m-am făcut? Opacity. Nu știu ce naiba s-a întâmplat, că mi s-a închis Bandicam-ul. O să filmez din nou. Speed up.
Da. Plus că era plin, am vrut să arunc și o hârtie și dădea pe afară. Și tu știi când am luat punga se rupea și am dus cu gunoi și am vărsat așa tot din gunoi. Nu mai m-am dus să fac scheme cu punga să mi se rupă. Am dus cu tot cu gunoi și le-am vărsat acolo. Da. Ai făcut altceva în afară de bugi-bugi? Da. Serios, chiar am făcut. Păi n-ai de crezut. Acum, hai că am revenit și eu. Acum nu știu de ce sau ce. Am luat-o prin toate direcțiile. Nu sar cartul. Mai sigur. Dar nu știu, astea sunt o formă mai ciudată. Astea pozităm totul. Ah. Uite, deci mi-am umplut primul cufăr. Când am și cu binețeleria și am și umplut un cufăr. Iar acum să pregătim și noi niște bac. Sau așa. Nu. Scocea nu trebuie de aici. Nu-mi place de tine aici. Nu.
Hai să facem un cofăr cu stil. Perfect. Cupă, nu. Hai să punem asta la fiert. 7. Bun, aici să vreau mai vreau cobblestone. Bun. Pac. Pac, pac, pac. Pac, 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 pac. Pac. Dacă de cuptor o să am nevoie, eu măcar mai se pune problema. Steluță. Pac. LOL. Nu mă putea. Eu vreau să iau un GoPro. Deci ia să vedem noi că dacă am învechit, trebuie să explorăm în episodul acesta. Trebuie să mai explorăm niște copaci mai speciali. Știu că... ce faci, mă? Le rostez pentru chestii nebune, nimic. E... Deci eu pot să fac asta, am asta, am asta. Asta am. Back. Ia. Am asta. Strong SMG. Bun, pe tine. Pe tine. Pe tine. Asta le am. SMG. Bun. Rust. Yeah, diamond seed. Water seed, platinum seed. Yeah. Diamond seed. Există. Da, tu... Stai. Eu văd în ce te faci? Ia. Vreau să văd cine se face asta. Un diamant. Între și iron. Bă, trebuie să faci ceva muncă. Băgăm și noi armura aici. Și eu care credeam că fac o armură de... Cum se cheamă? Tu te mai faci? Da. Tu o să stai chiar aici. Am să ieșim după fiscul, să izolăm peștera aia mai întâi și să intrăm doar noi și villagerii. Nu e bună idea. Ba da. Dacă toți avem atâta fier.
Iar acum sigiliul. Hai, tung. Dați cu bun, nu să vi-l spargeți. Dacă toți sunteți zambalăi. Vă spuneați în continuu, playerii sunt 1. Nu este nimeni. Nu intră nimeni, nu este nimeni. Acum să ieșim pe Facebook. Ia. Virgulă. Bun. Select. Da. Wow, like. Wow. Ăsta e bun. Hai că asta e bună. Villager. Arată-te ca să văd cum... De ce ăștia au glitch-ușile astea? Ia uite deschise. Merry Christmas. Tu ești aproape pe tot ce vinzi. Tu, băi, tu ești nebun. Hai, iete. Dar văd că stau pus cu sănătate să ori îmbolnăvi. Lol. Cine? Players. Deci landmine. Deci asta se presupune că avem. Obținem. Nu obținem că nu știu cum stă treaba cu Geotable. Și vrei să te bat? Deci dacă vă arăt eu la ce e bun asta, nu o să mai vreți alt material. Deci cu asta se lucrăm cel mai mult. Uitați control circuit. Wow, văd că a făcut o textură șmecheră, dar nu rezistă. Să încercăm. H3. H3. Merge? Sau... A, nu merge, doar în versiunea... Dacă n-a apărut prin prima dată Minecraft 1.6.4 era o minunăție, acum plictiseală. Când a apărut prin prima dată Minecraft 1.7.2, wow, câte biomuri, câte chestii, acum plictiseală. Nu, Snapshot e mult mai tare. Dacă nu o să apară 1.8, peste câteva luni va apărea plictiseală. Fac. E vreo balăie ăștia? Formură. Wow. Ce face? Yeah, clipboard. Vreau să fac și unde ăsta, dar n-am foi. Un fel de crafting table, dar mai... Deja force exchange. Deci vreau eu o singur. Pac. Interesant. Eu vreau să strâng mai multe materiale pentru... Am nevoie de
Mai întâi vreau să văd un lucru. Tu cât de mergi ai? Cu o sabie de diamant. Un chestie ca diamant, așa de puternică. Asta cred că o să fie un episod mai extins. Ia tu cât de vești. Wow! Mamă, asta e ceva periculos. Oh my god! Ia să vedem dacă poți face și pantalon cu el. Nu poți. Nu sincer. Da. Da, exploration. Trebuie să ne facem și de asta. Sau nu văd. O să ne facem unde ăsta, poate e mai bun decât un topor. Lasă! Lână cât am. Ia stai. Sleep. Pac. Ești poțiune de... Gen 3-4. Da, și multă lână. Noi poate mai avem lână pe aici. Da, nu înțeleg ce scrie Merry Christmas. Afară. Ăștia. Casa asta ar vrea să fie a mea. Bibliotecă, n-aveți nimic. Bă, casă când n-am mers. Fierărie, n-aveți. Casă, fermă. Casa amărâtă, două case lipite. Și fermă. Avem într-o mică explorare. Ia. Stai. Nu. Nu te prind că mănânci alcool tău. Noi n-am mai murit pe aici. Deci cu ce naiba puneam eu astea? Railcraft. Forge, microblock. Gloomcraft teleport. Darkcraft. Minecraft. Nu. Mapwriter. Open next map mode. Mapwriter teleportul. Nu o să folosim asta. Sau o să folosim. Underground map mode. Insert. O să băgăm nu enter. So 0 acasă. Fuck. Nu? Am un noi point chiar aici.
Ai un cactus, am zis că e un totem de la blestemat. Nu e bine, nu e de bine acolo în jurul bazei. Chiar nu e de bine acolo în jurul bazei. Țâng, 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 țâng. O, mamă, putem să... What the... Apă de izvor. Ia să vedem cât am filmat. Bye bye și următorul episod. Ne vedem!